Elena a închis ușa în fața oaspeților neinvitați, s-a sprijinit de ea și a alunecat încet pe podea. Cu o mână tremurândă, a scos telefonul din buzunar și a format numărul soțului. Ascultă! A auzit o voce cunoscută și uscată. E treaba ta. Spune-mi sincer, tu ai organizat totul? Vocea ei tremura. Elena, eu de fapt lucrez. Vorbește la subiect. Ce s-a întâmplat? Nu am timp pentru vorbe goale. Tocmai au venit de la Autoritatea de Protecție a Copilului. Vor să ne pună pe listă. Și te întreb din nou, e treaba ta? Ce? Încă te răzbuni pe mine. Când ne vei lăsa în pace? E timpul să te împaci cu situația asta. Poate ar fi mai bine să te ocupi de viața ta personală? Elena încerca să vorbească încet, dar în vocea ei se auzeau note isterice. Ascultă, mi se pare că tu m-ai sunat acum. Așa că am o întrebare pentru tine. Poate că ar trebui să mă lași în pace. Apropo, cu viața personală, totul e în regulă. Nu trebuie să te îngrijorezi. Poate că totuși ai putea să răspunzi la întrebarea mea? Nu e o curiozitate de dragul curiozității. Trebuie să înțeleg de ce Autoritatea de Protecție a Copilului a intrat într-o familie fericită, insista Elena. Eu ce legătură am aici? E familia ta fericită, așa că nu ar trebui să ai întrebări. Poate ar trebui să te uiți mai atent la situația asta din exterior. În general, ocupă-te de problemele tale. Ai un soț nou pentru asta. Nu te îngrijora pentru Alina. Dacă ți-o iau, cu siguranță o voi lua să locuiască cu mine. Îți voi permite să o vezi în weekend. Igor a zâmbit. Totul, trebuie să mă întorc la muncă. Da sau nu? Răspunde-mi simplu. A strigat Elena în telefon, dar a auzit doar tonuri scurte. Deodată, a apărut în minte conversația cu Autoritatea de Protecție a Copilului. Elena și-a amintit cum fetele discutau despre necesitatea de a vizita școala unde învăța Alina. Oh, Doamne! Deci ei merg la școală. Trebuie să ajung acolo. Trebuie să o protejez pe Alina. Într-o secundă, Elena și-a pus pe ea o jachetă și, în timp ce își punea adidașii, a ieșit din casă. Pe drum, a format numărul soțului. Matvei, nu știu ce să fac. Plângea ea în telefon. Elena, ce s-a întâmplat? Sunteți bine? Da, nu asta e problema. Tocmai am avut o vizită de la Protecția Copilului. Au răscolit toată casa. Matvei. Au verificat fiecare colțișor. Chiar au cerut să scoatem tot din congelator. Nu-ți poți imagina câte observații au notat. Totul e greșit în casă. În cameră e puțină lumină, podelele sunt murdare, copilul are puține haine pentru sezon. Nu m-au ascultat deloc. Nu m-au ascultat când le-am spus că Alina are o mulțime de haine, doar că acum hainele sunt universale. Alina poartă haine de vară și iarna. Chiar și cu congelatorul plin, au notat că nu avem mâncare gătită în casă. Cică, copilul vine de la școală și nu are ce mânca. Au fost un întreg document și 4 observații. Niciun punct pozitiv. Matvei. Totul e rău. Totul e foarte rău. Stai, Elena, liniștește-te. Unde te grăbești? A încercat să o calmeze soțul. La școală. Trebuie să ajung urgent la școală. Au plecat acolo. Am auzit conversația. A răspuns Elena. Ascultă-mă acum. Oprește-te. Chiar în acest moment. Încetează să alergi și oprește-te. Soțul vorbea încet și foarte serios. Elena a încetinit mai întâi, apoi s-a oprit complet. De ce? Nu ar trebui să fiu acolo? A întrebat ea. Nu, Elena, în starea asta poți face rău. O situație complicată ca asta poate fi rezolvată doar cu o minte limpede. Fie trebuie să fii specialist. Amândoi știm ce se întâmplă. Singurul lucru pe care îl putem face este să ne păstrăm calmul. Soțul vorbea cu încredere. Vocea lui o calma pe Elena. Matvei, dar nu știu ce să fac. Nu pot să mă întorc acasă și să aștept. Ascultă, așa trebuie să procedezi. În orice caz, oricâte observații ar fi fost scrise, nu au motive să-ți ia copilul aici și acum. Asta înseamnă că avem timp să ne gândim și să rezolvăm situația corect. Promite-mi că vei proceda exact așa. Nu știu. Nu voi putea. Voi merge la școală și voi aștepta Alina. Voi sta doar acolo.
a spus Elena. Bine, hai să facem așa. Du-te la locul de joacă de lângă școală. Alina are lecții începând cu 5 minute. Așteaptă-o acolo. Eu îmi termin treburile și vin la voi. Cred că voi ajunge exact la sfârșitul lecției, a spus Matvei. Bine, a șoptit Elena. Elena stătea pe o bancă, complet disperată. Situația nu prevestea nimic bun. Dar cel mai important și predominant sentiment era o senzație de nedreptate totală. Elena și Matvei s-au căsătorit acum 3 ani. Înainte de asta, fata a trecut printr-un divorț greu. Încă din anii de studenție, ea l-a cunoscut pe Igor, tânărul era mai mare, mai înțelept. Așa îi se părea atunci, că stătea ferm pe picioarele lui. Era un mire de invidiat. Romanul s-a dezvoltat rapid și tumultuos. Elena s-a îndrăgostit imediat și fără nicio rezistență s-a predat lui Igor, tânărul a mutat-o din căminul studențesc la el acasă, iar viața de familie fericită a început, pregătirea pentru nuntă, planificarea unui viitor comun. În fericirea fără nori, ea a petrecut 2 ani fericiți. Dar după nașterea fiicei, totul a început să se schimbe. După 6 luni, a realizat cu tristețe că fericirea de altădată rămâne pentru totdeauna în trecut. Tot timpul liber Igor îl dedica fiicei. Se părea că Elena a încetat să mai existe pentru el. În casă nu erau scandaluri, certuri, neînțelegeri. Pur și simplu, casa lor s-a umplut de indiferență. Igor, mi se pare că ar trebui să vorbim, a spus odată Elena. Despre ce? A întrebat soțul, surprins. Despre noi, despre relațiile care au murit de mult. Ce ai în minte? Nu văd motive de îngrijorare. Avem un copil mic. Desigur, asta lasă o amprentă, dar, a răspuns Igor, nu inventez nimic, pur și simplu nu mai pot închide ochii la ceea ce se întâmplă, recunosc că am încetat să te interesez ca femeie. Căsătoria noastră se destramă, iar tu încerci să nu observi nimic. Elena a insistat. Nu, nu e așa. Văd totul, dar consider aceste schimbări perfect normale. Nu văd nicio problemă. Dimpotrivă, suntem o familie exemplară. Da, din exterior așa pare. Dar nu te mulțumește totul în căsnicia noastră. Absolut. În caz contrar, ți-aș fi spus. Căsătoria noastră este normală. Ce anume m-ar putea deranja? Am o soție frumoasă, o fiică sănătoasă și o carieră destul de reușită. Ce altceva îmi trebuie? Trăiește și bucură-te. A concluzionat Igor, așa că, prietenește, Igor și Elena au mai trăit încă 6 ani liniștiți și pașnici. Niciodată în viața lui soțul nu a ridicat vocea la ea, niciodată nu a jignit-o cu cuvinte, dar fiecare zi era impregnată de o indiferență umilitoare. Părerea Elenei nu a fost niciodată luată în considerare, dorințele ei nu au fost niciodată semnificative. Toate deciziile erau luate de Igor, se părea că Elena era necesară doar ca personal de serviciu pentru el și fiica lui. Toate discuțiile serioase erau întrerupte de la început. Soțul spunea că toate acestea sunt invenții ale ei și că nu știe nimic. Când Elena a împlinit 5 ani, a început să lucreze. Acolo a realizat în cele din urmă că viața lor nu era deloc normală. În fiecare zi, privindu-și familia din exterior, fata își dădea seama că era un verigă în plus în această lanț. Da, Igor își iubea fiica nebunește, dar pentru Elena nu simțea nimic, în afară de o iritare ascunsă. După 1 an și jumătate, ea a cerut divorțul. Igor a fost furios. Ce vrei să spui? Că vei lua fiica și vei pleca? Ai înnebunit complet? A fost prima dată în viața lui când a strigat la ea. Igor, eu sunt femeie, iar cu tine am devenit o sclavă, inutilă și neinteresantă. Înțelegi? Suntem complet străini. Te-ai gândit la copil? Sau te îngrijorează doar natura ta de femeie? Eu, de fapt, trăiesc în aceleași condiții, dar îmi dau seama că am o responsabilitate față de copil. Da, poate că sentimentele s-au stins, dar crede-mă, la toți acestea se întâmplă cu timpul. Totuși, oamenii trăiesc perfect în aceste condiții până la sfârșitul vieții. Ei cresc, educă copii, construiesc o viață comună, iar în tine vorbesc instincte animale. Ești o femeie obișnuită, trăiești nu cu mintea, ci doar cu dorințele tale. Igor vorbea cu ea cu dispreț, iar aceasta era dezamăgirea lui totală. Ești greșit. Multe familii își păstrează dragostea până la sfârșitul vieții.
Da, sentimentul în sine se schimbă, se transformă. Pasiunea dispare, dar dragostea și respectul rămân. Între noi nu a mai rămas nimic. La început m-ai distrus ca femeie, iar acum mă opresezi ca persoană. Nu mai există nimic din mine. Încă puțin și nu mă vei mai lăsa să mă ocup de educația copilului. E normal așa. Văd cum trăiesc oamenii din jur. Nu pot să-mi iei fiica. E copilul meu, a răspuns Igor cu furie. Vei avea voie să te vezi cu ea. Alina va rămâne întotdeauna fiica ta. Dar nu e necesar să trăim împreună pentru asta. Elenei îi dorea foarte mult să se despartă în mod pașnic. E ușor să vorbești. Tu rămâi cu copilul. Alina este toată viața mea. Atunci Elena a realizat cu tristețe că viața lor comună se baza doar pe Alina. Igor avea nevoie doar de fiică. Ce se va întâmpla cu Elena? Nu-l interesa. Încă vom avea o familie, vor apărea alți copii, a spus ea. Ce proastă ești! Asta a fost ultima frază pe care Elena a auzit-o. Soțul nu a mai vorbit cu ea. Divorțul a fost greu și umilitor. Igor a împărțit totul. Nu doar că Elenei nu-i aparținea nimic de valoare, dar în plus, fiecare achiziție din perioada căsniciei era împărțită la jumătate. Tot ce i-a rămas după divorț a fost un teren gol cu o fundație turnată pentru o vilă uriașă, pe care nu o va putea construi niciodată singură. Și nu o mașină nouă. Igor plătea pensia alimentară la timp. Iar cu timpul, când a realizat că poate să se întâlnească cu fiica lui fără nicio problemă și în orice moment, întreținerea Alinei a căzut complet pe umerii lui. Fiicei nu i-a refuzat niciodată nimic. Alina a avut întotdeauna cele mai bune lucruri. După divorț au trecut câteva luni. Igor o lua întotdeauna pe Alina în weekend. Iar într-o zi, când a adus-o înapoi, Igor i-a spus Alinei, întinzându-i cheile: întoarce-te acasă. E timpul să nu mai locuiești în apartamente închiriate. În cele din urmă, acesta este apartamentul Alinei. Mi-am mutat deja lucrurile, documentele pentru reînregistrare. Proprietar va fi Alina. Dar până la majorat, tu vei avea dreptul să dispui de această locuință, fără drept de vânzare. Așa s-au încheiat relațiile lor. Au continuat o comunicare rece și oficială, care se referea exclusiv la fiică. Cu toate acestea, Elena a știut întotdeauna că, în caz de urgență, se poate baza pe Igor. Salut! Ei, cum ești? Te-ai mai liniștit puțin? Matvei s-a așezat lângă ea și a aruncat o privire la ceas. În 5 minute se termină lecția. O să o luăm pe Alina, iar acasă discutăm totul. Matvei, mi-e frică. Alina și-a pus capul pe umărul lui. Alina a sunat-o pe mamă și a spus că lecțiile s-au terminat. Fata a fost foarte surprinsă să afle că o așteaptă la școală. Salut! A strigat ea de la distanță, făcând cu mâna. Ce faceți aici? Matvei, credeam că tu lucrezi astăzi. M-au lăsat să plec mai devreme astăzi. Am decis să te întâlnim. Va fi o zi liberă improvizată pentru noi, a răspuns Matvei. O veste grozavă. Atunci vom comanda pizza. Oh, dar hai să jucăm jocul acela. S-a bucurat fata. Eu sunt de acord. Încerca Elena să vorbească vesel și fără grici. Dar există o condiție. Venim și mai întâi faci lecțiile, iar apoi ne bucurăm de seara liberă. E în regulă? A spus Matvei. Pe mâini. A răspuns Alina și a luat mâna. După prânz, Alina a fugit să-și facă lecțiile pentru a-și elibera seara. Părinții au rămas în bucătărie. Se pare că nu știe nimic, a spus Elena încet. Da, se pare că da. E foarte bine. Fie că Protecția a vizitat psihologul, fie că nu s-au dus deloc la școală. Dar în orice caz, trebuie să ne ocupăm de situație. Am găsit un avocat specializat în protecția copilului. Este un specialist experimentat. Te va ajuta să rezolvi chiar și cea mai complicată situație. Desigur, cu maximă eficiență pentru noi. Consultarea este programată pentru mâine la ora 9. O să o ducem pe Alina la școală și imediat după aceea. Protecția nu vine pur și simplu. Trebuie să fie existat o plângere. Elena continua. Nu înțeleg, cui am făcut atât de mult rău și cine ar putea să facă așa ceva. Dar cel mai important, de ce? O întrebare bună, dar deocamdată va rămâne fără răspuns.
Apropo, specialistul face o cerere, el va ști exact motivul pentru care se face verificarea și, cel mai probabil, va lua cunoștință de plângerea care a dus la tot acest lucru. Trebuie doar să așteptăm ziua de mâine, a spus Matvei și a îmbrățișat-o pe soție. Hai să nu ne gândim la nimic astăzi, să petrecem seara împreună, ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic. Voi încerca foarte mult, a răspuns Elena. În acea zi, Alina și-a făcut lecțiile foarte repede. Elena a verificat toate sarcinile, a lăudat-o pe fiică pentru munca ei diligentă și au plecat să aleagă pizza. Toată seara, familia a jucat jocuri de masă, casa era plină de râsete, părea că nimic rău nu s-a întâmplat. Dimineața, așa cum era planificat, Alina a fost dusă la școală, iar Matvei și Elena au mers la consultația avocatului. Da, am luat la cunoștință situația voastră. Nu va fi ușor. Tu nu ești tatăl ei biologic. S-a adresat avocatul lui Matvei. Nu, a răspuns el, nedumerit. Dar ce importanță are asta? Căsătoria noastră este înregistrată. Am o relație excelentă cu copilul. Înțeleg asta. Dar motivul pentru care au venit de la protecția copilului este foarte serios. Plângerea a fost formulată anonim. Inteligent. Fie că a fost scrisă de o persoană bine informată, fie că a fost un avocat. Autoritățile de protecție a copilului suspectează. Avocatul s-a întors spre Elena. Cum să-ți spun asta? Soțul tău se comportă inadecvat față de fetiță. Există suspiciuni că el o hărțuiește. Ce prostie! Nu se poate așa ceva. Matvei s-a ridicat de pe scaun și a început să umble prin birou. Eu o cresc ca pe propria mea fiică. Cine a scris toate aceste prostii? Cine a crezut așa ceva? Practic striga. Articolul în sine este grav. Problema este că autoritățile nu reacționează în general la plângerile anonime. Au dreptul să facă asta. Dar trebuie să înțelegeți că, dacă ulterior se dovedește că plângerea a fost întemeiată, atunci autoritățile de protecție a copilului, care nu au verificat plângerea, poartă întreaga responsabilitate pentru asta. De aceea, la această cerere au fost obligați să reacționeze, deoarece sancțiunile pentru astfel de încălcări sunt foarte severe. Și, credeți-mă, cel mai probabil, povestea nu se va termina aici. Acest moment este greu de dovedit, așa că este mai ușor să se desfășoare un întreg complex de măsuri, pentru a nu avea întrebări din partea autorităților de protecție a copilului. Vrei să spui că nu avem șanse? Că mi-ar putea lua copilul? Elena a început să panică. Cineva a scris niște prostii. Mi-ar putea lua fiica. Așteaptă. Nu trebuie să panicăm. În primul rând, scopul nu este să-ți ia copilul. În al doilea rând, verificarea în sine nu înseamnă că veți fi pedepsiți în vreun fel. Adesea, după desfășurarea tuturor măsurilor necesare, autoritățile de protecție a copilului iau decizii pozitive pentru familie. Înțelegeți? Nu pot dovedi nimic. Asta e problema. Într-o astfel de situație, ei pot să vă pună pe listă și să observe mai atent viața copilului. Desigur, a fi sub supraveghere nu este cel mai plăcut lucru. Cea mai mică greșeală și deja ești în zona de risc. Ce să facem? Te rog, spune-ne ce putem face în această situație neplăcută? A spus Matvei cu indignare. Cea mai bună cale este să afli cine a scris plângerea, să rezolvi problema cu acea persoană și să te adresezi autorităților de protecție a copilului cu o explicație scrisă. Atunci ei vor putea să bifeze că situația a fost verificată și că nu există amenințări pentru viața copilului, a spus avocatul. Dar dacă nu avem propuneri? Dacă nu înțelegem de unde a venit plângerea? A continuat Matvei. Atunci pur și simplu vom accepta cu demnitate toate procedurile necesare. Vom minimiza riscurile, vom crea condiții favorabile și vom dovedi nevinovăția noastră. Această cale va fi mai lungă și mai obositoare. Cel mai neplăcut în această situație este că va trebui să implicăm fetița în acest proces, iar copiii suferă adesea în astfel de dispute. Cu toate acestea, nu există probleme fără soluție, doar că unele dintre ele au consecințele lor. Dacă decideți să continuați lupta, sunt la dispoziția voastră. Noi deja am decis, a spus Elena încet. Bine, atunci semnăm contractul și începem lucrul. Dar în locul vostru, aș încerca totuși să analizez comportamentul celor din jurul vostru. Poate că veți reuși să aflați cine și de ce a făcut asta. De asemenea,
Puteți încerca să discutați cu fiica voastră. Poate că ea a creat fără să vrea teren pentru suspiciuni. Aveți acces la corespondența ei. Acolo ar putea fi un răspuns. Nu, nu avem acces. Comunicarea noastră se bazează mai mult pe încredere. Da, da, da. Știți, încrederea e bună, dar verificarea e mai bună, a răspuns avocatul zâmbind. Până la urmă, sunt copii. Ei nu se gândesc adesea la ceea ce spun și fac. După vizita la avocat, cuplul avea o stare de spirit deprimată. Hai să ne gândim, cine ar fi putut face asta? Cine ar avea nevoie de asta? Poate că cineva vrea să se răzbune pe noi? Spunea Elena în disperare. Nu am nicio presupunere. La început m-am gândit la școală, dar vezi, avocatul spune că astfel de organizații nu depun plângeri anonime, decât la nivel personal. Matvei a spus gânditor. M-am gândit că ar putea fi Igor, adică, ar putea fi el. L-am sunat, dar nu mi-a dat un răspuns clar. Matvei, poate că e fosta ta soție? Dar ce soție? Noi nici măcar nu am fost căsătoriți. Nu, cu siguranță nu e ea. Tatiana s-a căsătorit și acum este însărcinată. Nu se va ocupa de așa ceva, se va teme. A răspuns el. Bine, hai să te duc acasă. Trebuie să mă întorc la muncă. Încearcă să te eliberezi mai devreme astăzi. Elena s-a întors acasă, a făcut curățenie și a pregătit prânzul pentru fiica ei, care urma să se întoarcă în curând de la școală. Tot timpul îi părea că sună cineva la ușă. Se părea că autoritățile vor veni în curând pentru verificare. Alina a venit de la școală supărată. La test, a obținut un rezultat slab. Alina, am spus de 100 de ori, notele nu sunt cele mai importante, mai ales cele intermediare. Cu siguranță le vei îmbunătăți. Te vei prezenta la tablă de câteva ori și problema va fi rezolvată. Nu trebuie să te îngrijorezi. Eu, în locul tău, aș uita de toate. S-a lăsat pe canapea, s-a acoperit și a adormit profund. Ce părere ai despre această idee? Ei bine, da, probabil că voi merge să dorm, a spus fiica. Elena a adus-o pe Alina la culcare și a ieșit în bucătărie să spele vasele. Pe masă se afla telefonul fiicei. În disperare, simțindu-se ca o criminală și o trădătoare, Elena a deblocat gadgetul. A studiat corespondențele cu prietenele. Nu era nimic neobișnuit. Discutau despre lucruri, propuneau să-și vopsească buzele nu pe stradă, ci în vestiar. Elena a zâmbit. Fetele sunt fetele. 12 ani și deja își vopsesc buzele pe furș. Rămânea doar corespondența cu tatăl. Elena a deschis chatul și a rămas șocată. Cu o mână tremurândă, a luat smartphone-ul ei și a fotografiat ecranul fiicei. Apoi a ieșit din toate aplicațiile și a pus telefonul la loc. Salut! Ei, cum sunteți? Mă apropii. Trebuie să cumpăr ceva? Întreba Matvei la telefon. E grozav că ai reușit să pleci mai devreme. Alina doarme. A obținut un rezultat slab la test și este foarte supărată. Are nevoie de odihnă. Și noi trebuie să vorbim. Așa că acum voi cobor și vom face o plimbare prin parc. Nu-mi place vocea ta. E ceva serios? A întrebat Matvei îngrijorat. Mi se pare că da. Vei vedea totul, a spus Elena și a mers să se îmbrace. Matvei se uita surprins la ecranul telefonului, citind mesajele Alinei adresate tatălui. Tatăl vitreg vine în fiecare noapte în camera mea. Înțelegi, citind mesajele fiicei, tatăl nu își găsea locul. În mintea lui s-a născut imediat un plan. Nu mai era timp de pierdut. Așa că Igor s-a adresat autorităților de protecție a copilului. Sunt sigură că el a depus plângerea. Pentru el, fiica este cel mai sfânt lucru din viață. Nu ar fi putut pur și simplu să observe această situație. Da, ar fi trebuit să-i explic. Ei bine, ascultă, asta explică totul. Voi vorbi cu Igor, îi voi explica totul și pur și simplu vom retrage plângerea. Nu știu, el e încăpățânat și niciodată nu ascultă pe nimeni. Dacă a tras concluzii, acestea sunt definitive, a răspuns Elena. Știi ce? Nu avem altă opțiune, trebuie să încercăm. Dar dacă e ceva, vom duce această fotografie avocatului. Poate că el va putea face ceva. Da, trebuie să încercăm,
A fost de acord ea. Tinerii au mai plimbat puțin și s-au întors acasă. Alina se trezise deja și stătea pe telefon. Salut! Unde ați fost? A strigat ea. Așa, am decis să ne plimbăm prin parc. Dar tu, cum ai dormit? Ah, am dormit foarte bine. Mă duc să-mi fac lecțiile. Matvei, nu am înțeles complet tema la matematică. Mă ajuți? Sigur că te ajut. Tu, până când ești rus, fă-ți treaba. Eu voi lua cina și voi veni. El a sărutat-o pe Elena pe frunte și a plecat spre bucătărie. Poate ar trebui să vorbesc eu cu Igor? Până la urmă, el ar putea reacționa necorespunzător la tine, a sugerat Elena. Știi, el este un astfel de om, încât ar putea reacționa necorespunzător și la tine. S-ar putea să creadă că tu doar mă protejezi. Așa că hai să încerc eu. Bine, dacă voi eșua în această sarcină, atunci te vei alătura și tu. Bine, când plănuiești? Nu plănuiesc să amân. Acum ne vom ocupa rapid de subiect cu Alina și apoi îl voi suna. El va avea timp să ajungă acasă. Elena a dat din cap în semn de aprobat. Înțelegea că discuția va fi prea complicată. El a fost întotdeauna impulsiv, dar cu o abordare corectă a discuției se răcea repede. După divorț, Elena nu s-a gândit niciodată la o a doua căsătorie. Se ocupa de fiica ei, încercând să-și restabilească echilibrul emoțional, luptându-se cu o stimă de sine scăzută. Preferase să nu observe bărbații din jur. Era iarnă. Elena întârziase la muncă, ca de obicei. În fața semaforului, apăsa din răsputeri pe frână, dar mașina se îndrepta trădător înainte. Elena nu avea altceva de făcut decât să închidă ochii. 4 automobile s-au ciocnit la semafor. 3 dintre ele erau conduse de bărbați. Ce nu a auzit Elena? Cum nu a fost înjurată? Cu ce nu a fost amenințată? Fiecare dintre participanții la accident era în întârziere catastrofală. Elena era în stare de șoc. La început s-a justificat, apoi a stat pur și simplu, cu ochii în jos. Care este, de fapt, problema? Băieți? Poate că fiecare dintre voi ar fi trebuit să păstreze distanța. De ce v-ați împins unul pe altul? A auzit o voce masculină din spate. Și tu ce? Trebuie să te bagi în toate. A răspuns unul dintre ei. Se pare că ai reușit să reacționezi, așa că du-te unde ai plecat. Da, am reușit, pentru că am păstrat distanța. Dar unde să merg? Decid eu. Acum am decis să ajut fata. În loc să vă certați, mai bine ați pune un semn, până nu sunteți adunați aici ca o armonică. Și tu de ce ești atât de obraznic? Urci în mașină, a spus calm tânărul lui Elena. Nu ai ce căuta aici. Voi chema poliția. Vor veni în curând. Mulțumesc. Iar tu? Eu voi rămâne aici și voi discuta cu acești oameni plăcuți. A făcut cu ochiul. În acel moment, au sosit ofițerii de poliție. Au început să întocmească actele pentru accident. Tânărul a completat personal toate documentele, liniștind-o pe Elena. Matvei. El i-a întins prietenos mâna și a zâmbit larg. Foarte plăcut. Matvei. Mă numesc Elena. Da, sunt deja la curent. De asemenea, știu data ta de naștere, adresa de locuit și alte informații utile. Îți propun să bem o cafea, iar în același timp îți voi explica cum să frânezi corect pe gheață. Elena nu a realizat cum a pierdut capul. Matvei s-a integrat rapid în viața ei, devenind o parte esențială a acesteia. Alina l-a acceptat perfect pe Matvei. Au găsit imediat un limbaj comun. Fata s-a atașat repede de el. Elena se temea să se căsătorească din nou. I-a propus lui Matvei să locuiască împreună, dar el a refuzat categoric. Nu, trebuie să consemnezi pe hârtie că ești acum a mea pentru totdeauna. Nu au decis să organizeze o ceremonie. Tinerii voiau doar să se căsătorească și să plece în luna de miere. Atunci Elena s-a adresat lui Igor cu o cerere de a scrie o autorizație pentru ieșirea copilului din țară. Igor era furios. A adus în casă un alt amant. Totul sub ochii copilului. Și acum vrei să o duci nu se știe unde. Exclus. Îi iau pe Alina la mine, iar tu continuă-ți viața dezordonată. Ascultă, Igor, de fapt, totul este perfect legal. Nu aduc bărbați străini acasă. Acesta este soțul meu. Desigur, poți să te opui.
Poți chiar să scrii o plângere că interzici categoric ieșirea copilului din țară însoțit de mamă. Dar gândește-te în acel moment la Bolina. Locul ei de trai este deja stabilit. Fiica locuiește și va locui cu mine. Prin deciziile tale, doar o vei face să sufere. Acceptă această realitate. Te voi suna mâine și îmi vei da un răspuns final. A doua zi, Igor, deși cu reluctanță, a fost de acord să semneze documentul. Am vrut să te invit la nuntă. Mai exact, nu va fi nuntă, ne vom căsători doar, a spus ea. Te iei de mine acum? Crezi cu adevărat că aș veni? Nu, nu mă interesează. Mă interesează doar fiica mea. Dacă vreodată voi auzi că el o supără, voi merge la toate instanțele din lume, dar o voi lua pe Alina la mine. Așa că transmite-i iubitului tău. Așa am crezut. Matvei și Alina au găsit un limbaj comun. Se înțeleg bine. Se poate spune chiar că sunt prieteni. Nu trebuie să-ți faci gris. Eu voi fi mereu îngrijorat și voi controla, a spus Igor sec și a plecat. Elena și-a amintit conversația. Desigur, mesajul lui Alina a fost un semnal teribil pentru tată. Nu putea dovedi nimic, dar se temea teribil pentru fiica lui. În adâncul sufletului, Elena știa că are dreptate. Orice părinte ar fi acționat în același mod. Și Igor era un adevărat tată. Fata a ieșit din amintiri. S-a uitat la Matvei și a spus: Nu-mi pot imagina cum vei construi această discuție. Tot ce ține de fiica mea este o temă dureroasă pentru Igor, mă tem că va începe imediat o bătaie, iar în această lume îi pasă de tot, în afară de Alina. Asta poate doar să inspire respect, a răspuns Matvei. Voi încerca să vorbesc cu el ca un bărbat. Ei bine, mă va lovi odată în maxilar, poate chiar de mai multe ori, dar tot va trebui să discutăm. Elena a zâmbit și l-a îmbrățișat pe soț. Ce pot spune? Sper să supraviețuiești. Cu tema de acasă a Alinei s-au descurcat destul de repede. Matvei a luat numărul și adresa lui Igor, s-a pregătit, a sărutat-o pe Elena și a șoptit: Nu te îngrijora. Te voi suna imediat după. Tânărul a ajuns la casa lui Igor, lumina era aprinsă în feronerie. După câteva apeluri, a răspuns la telefon. Te ascult. Igor, bună seara. Mă numesc Matvei, sunt tatăl vitreg al fiicei tale. Trebuie să ne întâlnim și să discutăm. Nu am nimic de discutat cu tine. Vorbește acasă cu soția. Asta e problema, că discuția noastră va fi de bărbați. Elena nu are ce căuta aici, a insistat Matvei. Îți repet, nu am nimic de discutat, a răspuns Igor brutal. Și eu îți repet că va trebui să discutăm anumite lucruri. O mașină s-a parcat în față. Din ea a ieșit un bărbat care vorbea la telefon. Matvei a văzut fotografiile. Alina îi arăta adesea poze cu tatăl ei. De aceea, l-a recunoscut imediat pe Igor punând telefonul jos, a ieșit din mașină și s-a îndreptat rapid spre el. S-au ciocnit practic la poartă. Îți spun, va trebui să discutăm. Matvei. El i-a întins mâna lui Igor, dar nu a primit un răspuns. Ce cauți aici? Ai scris o plângere la protecția copilului împotriva familiei noastre. Am venit din acest motiv. În legătură cu asta, soția ta m-a sunat deja. Nu am nimic de adăugat, a spus Igor cu un zâmbet. Și ai idee prin ce va trebui să treacă Alina? Apropo, are deja 12 ani, ceea ce înseamnă că va participa la procesul judiciar. Nu-ți pasă de fiica ta. Igor s-a oprit o secundă, iar cuvintele lui Matvei l-au atins. Nu te-ai gândit la asta. Ei bine, se întâmplă. Știi, te înțeleg ca tată. Mai mult, cred că ai dreptate. Mi se pare că aș fi acționat la fel. Singurul lucru pe care nu l-am înțeles în această situație este de ce ai scris o plângere anonimă. Textul a fost lăsat de avocat. Nu m-am implicat în detalii. M-a interesat doar conținutul plângerii. Îți spun, pleacă de aici, până nu ți-am dat o lecție. De mult aș fi făcut-o, dar până când se desfășoară procesele judiciare, trebuie să mă controlez. Igor, totul este complet diferit. Fiica ta este specială. Trebuie să-ți spun ceva despre ea. Poate mă inviți în casă? Nu, nu sunt singur. Hai în casa de oaspeți. El l-a condus pe Igor în casa de oaspeți, a aprins lumina, a aprins șemineul și a spus: Bucătăria este acolo.
Dacă vrei, fă-ți ceai sau cafea. Voi veni în 10 minute. Igor s-a întors într-adevăr în curând, a intrat în bucătărie, a aprins fierbătorul. Vrei ceai? Hai, a răspuns Matvei. Ei bine, te ascult, a spus Igor, așezându-se în fotoliu. Așa s-a întâmplat că a trebuit să citim corespondența ta sălbatică. De aceea, înțeleg perfect ce simți ca tată. Dar, din fericire, ai înțeles totul greșit. Nu am vrut să ne concentrăm imediat asupra acestui lucru. Am decis să observăm. Cine știe, poate a fost doar o coincidență, sau poate ne-a părut. Dar, din păcate, s-a dovedit a fi adevărat. Alina are somnambulism, de aceea în ultimele 2 săptămâni nu am putut să ți-o dăm în weekend. Ce prostie! Ce înseamnă somnambulism? Igor era în stare de șoc. La început, nici noi nu am înțeles ce se întâmplă. În mijlocul nopții, am auzit zgomot în bucătărie, am ieșit, iar Alina spăla vasele în somn, turnându-și suc. Elena a încercat să-i spună ceva, dar ea nu a răspuns. Atunci am realizat că doarme. Se întâmplă aproape în fiecare noapte. Elena se teme foarte mult să observe această stare. Dar, știi, imaginea nu este pentru cei slabi de inimă. Os deschiși, dar în același timp persoana doarme. De aceea, eu mă ocup de Alina. Încercăm să nu o trezim. Este un stres suplimentar pentru organism. Eu doar o ghidez cu grijă spre dormitor. Acolo poate merge în cercuri, dar apoi se întinde înapoi și adorme. O perioadă stau în cameră pentru a mă asigura că a adormit complet. Cred că exact asta își amintește. Eu și Elena am încercat să discutăm cu ea pe această temă, dar Alina nu își amintește că are somnambulism noaptea. Nu i-am spus încă. Poate începe să se concentreze pe această stare și va agrava și mai mult tulburările de somn. Igor se uita tăcut la Matvei. Nu putea să înțeleagă situația. Ați chemat un doctor, ați arătat copilul? A întrebat el, adunându-și gândurile. Da, desigur, ne-am adresat imediat clinicii. Acolo au spus că este în limitele normale. Se resimt sarcinile, poate stresul nervos. Nu este o raritate pentru adolescenții. Și, de obicei, până la 15 ani, totul trece de la sine. Pe ce drept nu mi-ați spus tatălui biologic? Cine v-a dat astfel de autoritate? Cine v-a permis să luați decizii independente cu privire la fiica mea? Aceasta este fiica mea. Sper că nu ai uitat asta. Igor vorbea extrem de agresiv. Ei bine, da, aici am greșit, recunosc. Recunoaște el. Tatăl a lovit cu pumnul în masă. Igor, acum trebuie să rezolvăm o altă situație. Înțeleg, poate ai vrut să-mi faci rău mie sau Elenei, dar în această situație, Matvei nu a apucat să termine. Nu-mi pasă deloc. Nici de Elena, nici de tine. Am încercat să-mi protejez fiica. Nu am găsit altă soluție. Mâine voi lua legătura cu avocatul și situația va fi rezolvată. În weekend o iau pe fiica mea la mine. Nu este negociabil. Matvei a înțeles că discuția s-a încheiat. S-a ridicat calm și a întins mâna lui Igor spre surprinderea lui, a simțit un strâns de mână înapoi. Trebuie să mă înțelegi ca pe un bărbat. Dacă se va repeta ceva similar, îți voi da o lecție. Matvei a dat din cap scurt și s-a îndreptat spre mașină. A doua zi, Igor a sunat și a spus că are nevoie de dovezi care să confirme vizitele medicilor. Puțin mai târziu, avocatul a venit la Elena, a luat documentele necesare, iar în a doua parte a zilei Igor i-a scris un mesaj că plângerea a fost anulată. Elena a respirat ușurată și l-a sunat imediat pe soț. Matvei, totul s-a terminat. Plângerile au fost anulate. Nici nu-ți poți imagina cât de liniștită sunt acum. Excelent! Este o victorie. Asta merită sărbătorită, a răspuns el. Totul datorită ție. Nici nu-mi pot imagina cum ai negociat cu Igor, el o iubește pe Alina și a acționat exclusiv în interesul ei. Și când a realizat că ar putea să-i facă rău, a fost gata să facă compromisuri. Aproape că m-am eliberat. Voi fi curând acasă. Atunci voi pregăti plăcinta ta preferată. Te așteptăm. Seara, familia s-a adunat la masa comună. Conform tradiției, au discutat despre ziua trecută, povestind despre planurile pentru ziua următoare.
Părea că nimic nu prevestește rău. Mâine, după ore, voi rămâne, a spus Alina. La Antonia Dmitrievna urmează ziua de naștere. Noi, fetele, îi pregătim o surpriză. Facem o mică reprezentație. Mâine vom repeta. Ni s-a permis să folosim sala de festivități pentru aceste scopuri. Reprezentație. Sună serios. Cine este regizorul acestui șef? A spus Matvei. Noi am inventat împreună, toată clasa. Va fi una dintre zilele de școală. Vom arăta pur și simplu cum arată din exterior. Apropo, eu voi juca rolul Antoniei Dmitrievna. Bine, atunci, succes la repetiție. Sper că asta nu te va împinge să te înscrii la teatru. Elena a glumit. Nu-mi place deloc această activitate. Am spus deja tuturor că aceasta este ultima mea reprezentație. Bine, plec. Ne-am înțeles să ne sunăm cu Ira. Alina s-a ridicat de la masă și s-a dus în camera ei. Iată, ultimele zile de vacanță, iar noi cu Alina nu am reușit să ieșim nicăieri. Și, în general, în legătură cu această situație, am impresia că m-am obosit mai mult în vacanță decât la muncă, a spus Elena. Mai ai câteva zile să te recuperezi. Dar vom ieși undeva în următoarea vacanță. Exact toți împreună. Matvei a încercat să o liniștească. Vineri dimineața a fost agitată. Ultima zi de lucru, toată lumea se grăbea. Alina și-a amintit brusc că trebuie să vină la repetiție în costumul profesoarei. A trebuit să caute în dulapul Elenei haine potrivite. Matvei nu a așteptat fetița și a plecat încet la muncă. Adunând un costum mai mult sau mai puțin potrivit, Alina și-a dus fiica la școală și s-a întors acasă. Ultimele zile de vacanță a decis să le petreacă dedicându-se sieși. Fata a umplut cada, a pregătit măști pentru față, a pus muzică, oferindu-și un relax complet. Ceasul deșteptător era setat pe 2 ore după amiaza. La acea oră, lecțiile lui Alina se terminau, dar astăzi fata întârziase, așa că Elena s-a ridicat încet și a mers să pregătească prânzul. Mâncarea gata a început deja să se răcească, iar Alina încă nu era acasă. Elena a sunat-o de câteva ori. Telefonul era închis. Probabil că în sala de festivități este o conexiune proastă, s-a gândit Elena. După o oră, totul s-a repetat. Elena a privit cu îngrijorare la ceas. Aceasta arăta 5:30. Prea mult pentru o repetiție. O senzație neplăcută se dezvolta în interior. Elena a început să fie copăleșită de presimțiri rele. Trebuie să se grăbească. Acestea sunt doar resturi de isterie legate de protecția copilului. Acum totul este bine. Probabil că Alina doar a stat de vorbă cu fetele. A încercat să se liniștească Elena. La 6 a sosit Matvei. Fata l-a întâmpinat în hol, deja îmbrăcată. Dar nu avea față. Salut, a spus Matvei vesel, intrând în apartament. Elena, ce s-a întâmplat? A adăugat el, văzând fața soției. Alina nu este acasă. Nu știu unde este, a spus Elena încet. Ce înseamnă că nu este acasă? Este deja 6. Pe fața lui Matvei s-a reflectat îngrijorarea. Ai sunat-o? Ce spune? Sunt deja 2 ore în care sunt fără oprire. Telefonul este închis. Poate a luat powerbank-ul cu ea? Poate că pur și simplu i s-a descărcat telefonul? Nu știu, Matvei. Am sunat-o pe profesoară. Ea a plecat deja de la școală. Acum ar trebui să ia legătura cu paznicii, să le ceară să verifice sala de festivități și apoi să mă sune. Antonia Dmitrievna a sunat înapoi în 5 minute. Paznicii au verificat sala de festivități. Nu era nimeni acolo. Din înregistrările jurnalului, fetele au plecat de la școală acum aproximativ 2 ore și jumătate. Au verificat camerele. Fetele s-au despărțit și au mers în direcții diferite. Alina s-a îndreptat spre casă. Nu era nimeni lângă ea. Cel puțin, în intervalul pe care îl acoperă camera. Mulțumesc, Antonia Dmitrievna, a spus Elena epuizată. Te rog, ține-mă la curent. Poate că a intrat la cineva în vizită pe drum. Este puțin probabil. Alina se împrietenește doar cu fetele care au fost la repetiție. Ați spus că s-au despărțit toate la școală. În orice caz, nu trebuie să panicăm. Dar eu, în locul tău, aș contacta poliția. În astfel de cazuri,
Fiecare minut este important. Și, de asemenea, putem implica voluntarii. Ei folosesc activ rețelele sociale. Acest lucru poate da rezultate. Îmi cer scuze dinainte pentru întrebare, dar în casă nu au fost scandaluri sau neînțelegeri în ultima vreme. Nu, tocmai asta este. Nu s-a întâmplat nimic neobișnuit. Alina a plecat de acasă într-o stare de spirit excelentă. Aveam planuri pentru seară. La acest moment, Elena deja abia se mai ținea de lacrimi. După ce a vorbit cu profesorul, fata i-a spus lui Matvei: "Trebuie să-l informăm pe Igor, poate că el a luat-o?" "Mamă, poate că el? Astăzi este vineri, iar el o ia întotdeauna în weekend." "Nu, nu trebuie să ne hrănim cu false speranțe. Igor o ia sâmbăta. Dacă reușește să o ia vineri, atunci vine aproape de noapte. Dar oricum trebuie să-l informăm. El este tată." Elena a dat din cap în semn de aprobat și a început să formeze numărul fostului soț. În adâncul sufletului, totuși, spera că el a luat fiica. "Ascultă, Igor," a încercat Alina să vorbească cât mai calm. "Și Alina nu este cu tine. Ce se întâmplă?" Vocea lui a devenit imediat tensionată. "Nu, am convenit cu ea că o voi lua mâine la 11. Ea ți-a spus că a plecat la mine?" "Nu." Elena a tăcut. Pur și simplu nu știa cum să spună adevărul. Nu tăcea. A strigat Igor din toate puterile. A realizat brusc ce s-a întâmplat. "Unde este Alina? Unde ai văzut-o ultima dată?" "Igor, speram că este cu tine." Fata a început să plângă. "Lasă-ți plânsul. Vorbește la subiect." A strigat el furios. Ce s-a întâmplat? Când a plecat? Unde se îndrepta? Elena nu putea să răspundă la întrebările lui. Începea să-și piardă autocontrolul. Frica o copăleșea complet. Auziți răspunsul tăcerii și suspinele. Igor a continuat: "Unde este Matvei? De la tine nu este niciun folos. Dă-mi telefonul lui Matvei. Bine?" Elena a întins în tăcere telefonul soțului. Matvei a îmbrățișat-o pe umeri. A sărutat-o și a răspuns la apel. El i-a explicat lui Igor în detaliu ce s-a întâmplat. A descris seara de dinainte și dimineața. A povestit despre planurile Alinei și despre conversația cu profesoara. "Acum vom merge la școală. Vom încerca să aflăm ceva. Vom vorbi cu paznicii. Poate au observat ceva neobișnuit. Poate că în acea zi a fost cineva străin la școală", a spus Matvei. "Bine, plec de la muncă și vin în direcția voastră", a răspuns Igor. "Hai, te așteptăm." Tinerii au cercetat zona din apropierea școlii. La acel moment, Elena deja înțelesese că s-a întâmplat o nenorocire. Fata nu conștientiza pe deplin amploarea, dar știa cu siguranță că s-a întâmplat ceva teribil. Alina nu ar fi acționat niciodată în mod independent în legătură cu familia ei. Fata ei a avut întotdeauna grijă de mamă, făcând eforturi să nu creeze neplăceri celor dragi. În curând, Igor a sosit și s-a uitat cu iritare la Elena, spunând cum a putut să-și piardă propria fiică. "Igor, oprește-te. Nimeni nu a putut prezice nimic. Alina nu are 3 ani. Nimeni nu o mai ține de mână de mult. Fiecare dintre noi ar fi putut fi în această situație." Matvei a apărat-o pe soție. "Așa, trebuie să decidem ce să facem. Eu chem poliția. Vom scrie o plângere. Avem nevoie de voluntari. Uneori ei acționează mai rapid." Elena a spus printre lacrimi. Igor a sunat la poliție. După o lungă conversație detaliată, a depus plângerea direct la telefon. Apoi a sunat avocatul și i-a cerut să ia legătura cu voluntarii. "Trebuie să mergem la cea mai apropiată secție de poliție", le-a spus el Elenei și lui Matvei. Plângerea a fost acceptată, dar este necesară o confirmare scrisă. Acesta este primul lucru. În al doilea rând, trebuie să furnizăm fotografii și lucruri personale ale Alinei. Desigur, căutările au început deja, dar când vor avea fotografia la îndemână, vor putea să o trimită tuturor angajaților care sunt în serviciu în acel moment. Așa va fi mult mai ușor să se facă căutările. Mai mulți oameni vor fi implicați. Lucrurile Alinei ne vor fi utile pentru voluntari. Câinii vor căuta după miros. Cineva trebuie să rămână acasă. Acesta este cazul în care Alina se întoarce singură. "Nu pot rămâne acasă. Nu pot pur și simplu să stau și să aștept. Este peste puterile mele."
Nu te îngrijora, voi suna pe Kira, să vină să stea cu noi, a spus Matvei. Cine este Kira? De ce să implicăm străini? Kira nu este străină pentru noi. Este vecina noastră și prietena Elenei. Este o persoană de încredere, are chiar și cheia de la apartamentul nostru, a explicat Matvei. Elena s-a uitat la Igor, părea că se ofilește și îmbătrânește sub ochii ei. Într-o astfel de stare, nu-l mai văzuse niciodată. Cu toate acestea, se străduia să se mențină, organizând procesul de căutare. Întreaga lui atitudine în această situație era un sprijin pentru toți. Elena s-a așezat în mașină, amintindu-și involuntar de sarcina ei. Părinții viitori au aflat imediat că va fi o fetiță. Numele a fost ales cu mult înainte de sarcină, așa că nu rămânea decât să aștepte întâlnirea cu Alina. Toate cele 9 luni, Elena a fost înconjurată de atenție și grijă. Nu i s-a permis să meargă la magazin și să poarte chiar și cele mai ușoare sacoșe. Igor îi lega șireturile. În fiecare seară mergea la magazin și cumpăra cele mai sănătoase produse. În toată această perioadă, Elena a trăit ca un copil răsfățat. I s-a permis totul, chiar și capriciile. Familia era concentrată pe așteptarea acestei mici minuni. Ei au gândit totul pentru copil până la cele mai mici detalii. Garderoba Alininei a fost pregătită din timp. Totul în apartament a fost adaptat pentru copil. Igor putea să-și țină mâna pe burtica Elenei timp de ore, pentru a simți mișcările, încercând să prindă călcâiul pe burtă. Nici înainte, nici după aceea, fata nu l-a văzut. Atâta fericire în ochii lui, ca atunci. Când s-au rupt apa, Lenuța a fost dusă la maternitate. Chiar și asistentele râdeau cu voce tare. Spuneau că tăticul se îngrijorează mai mult decât mama. Fără să vrea, Elena a zâmbit, amintindu-și de acel moment. Atunci a fost nevoită să-l liniștească pe Igor cu toată seriozitatea. Ei, ca unei persoane care își trimitea forțele să nască. A trebuit să-i explic că totul va fi bine. Nici copilul, nici mama nu vor suferi și că trebuie doar să aștepte puțin. A fost nevoie să aștepte 12 ore. Tot acest timp, Igor a stat în holul maternității. Practic, refuza să plece. Tăticule! A auzit el brusc o voce de pe scară. Asistenta stătea sus. În următoarele 2 ore poți dormi măcar aici, pe bancă. Ai născut o fiică sănătoasă și frumoasă, dar nu te pot lăsa să intri mai devreme de 2 ore. Atunci Elena l-a văzut pentru prima dată plângând pe Igor, s-a plecat deasupra pătuțului și șoptea numele fiicei. Pe obrașii lui curgeau lacrimi. Apoi s-a apropiat de soția sa, a sărutat-o și a șoptit cuvinte de mulțumire. A fost un moment cald și fericit în viața Elenei, pe care l-a păstrat pentru totdeauna în inimă. Un paradox uimitor. Alina oferea sute de momente de bucurie, provoca milioane de zâmbete. Elena era atât de fericită în acea perioadă, încât adormea zâmbind. Fetița a format în părinți o înțelegere clară despre de ce trebuie să trăiască și ce înseamnă adevărata fericire. Dar, în același timp, Alina distrugea căsnicea lor în fiecare minut. Și dacă Elena încă mai încerca să se opună, Igor s-a predat fără luptă. Ea a privit din nou la fostul soț. Se uita pe fereastră. În ochii lui erau lacrimi. Elena a simțit durerea și frica lui. În asta erau uniți. Gardianul refuza categoric să-i lase să treacă. El insista că cererea trebuie să-i o dea lui și să aștepte un telefon. Ai înnebunit complet? Nu auzi? Copilul a dispărut. Fiecare minut contează. Nu a mai rezistat Matvei. Elena l-a prins de braț și a încercat să-l tragă de la fereastra de primire. Știți că ofensați un angajat în exercitarea atribuțiilor? Voi termina rapid cu voi, a spus gardianul. Îmi cer scuze, soțul meu pur și simplu nu s-a putut stăpâni. Suntem toți pe nervi, dar promit că ne vom strădui să ne controlăm. Da, acesta este ultimul avertisment, să țineți cont. Igor a chemat un avocat la secție, toți s-au așezat. Pe bancă și-au început să aștepte în tăcere, tresărind la fiecare deschidere a ușii. Avocatul a sosit destul de repede și a rezolvat toate problemele cu o ușurință uimitoare. Tinerii au scris o cerere și au atașat fotografii. Deocamdată este prea devreme să spunem ceva. Lucrăm la toate versiunile. Căutarea este activă. Am auzit că ați implicat voluntari. Este o decizie corectă. Ne vom strădui să ne coordonăm cu ei.
Pot spune doar un lucru, nici în spitale, nici în morgă nu este fiica voastră. Deci, există o șansă, a spus Igor în șoaptă. Vocea lui era plină de durere. Da, dar fiecare dintre voi poate să-și amintească ceva care, poate, vi se va părea neimportant, dar vă recomand cu insistență să raportați orice detaliu anchetei. A spus investigatorul, luându-și rămas bun. Aceasta este vizitca mea. Puteți suna la numărul de pe Verso. Căutările au continuat toată noaptea. Familia a urmărit voluntarii peste tot. Nu au fost descoperite urme în apropierea zonei. Trebuie să mergeți acasă. Trebuie să vă odihniți. Personal, nu ne puteți ajuta cu nimic. Mai departe va fi muncă de rutină. Vom verifica camerele, vom vorbi cu oamenii care ar fi putut fi în apropiere. Înțelegeți, veți avea nevoie de multă energie. Elena, fata are dreptate, trebuie să mergem acasă. Nu, nu pot, dar dacă dați peste ceva? A răspuns ea confuză. Când apare informația, chiar și cea mai nesemnificativă, noi întotdeauna contactăm victimele. Doar imaginați-vă, poate va veni un moment când veți avea cu adevărat nevoie de noi, dar nu veți mai avea forțe fizice. Fata are dreptate. Toți avem nevoie de odihnă. Poți veni la noi. Cred că nu ar trebui să ne despărțim, a spus Matvei. Igor a dat din cap în semn de aprobat și s-au îndreptat spre mașină. Toți tăceau, nu era nimic de spus. Intrând în casă, Elena nu a putut să-și stăpânească lacrimile. Fiecare colț al apartamentului îi amintea de durere. În capul ei nu se învârtea cum, în mijlocul zilei, într-un loc aglomerat, o persoană putea dispărea fără urmă. Kira a ieșit din sufragerie să-i întâmpine, fata a deschis brațele, apoi s-a apropiat și a îmbrățișat-o strâns pe Elena. Taci, draga mea! Nu trebuie să te descurajezi, nu trebuie să-ți pierzi speranța. Kira, de ce mi se întâmplă toate acestea? De ce ni se întâmplă toate acestea? Nu înțeleg nimic. Ei bine, cui ar fi putut face rău? Ea este doar înruchiparea binelui. Întotdeauna atât de zâmbitoare. Receptivă. Îți amintești cum m-a convins să merg la adăpost și să hrănesc animalele? Ea este de 100 de ori mai bună decât mine. La vârsta ei, nici nu mă gândeam la vreo noblețe. Îmi amintesc. Desigur, îmi amintesc. Tocmai de aceea trebuie să păstrăm încrederea într-un rezultat favorabil. Pentru că nu poate exista o astfel de nedreptate strigătoare în lume. Kira s-a uitat la toți și a continuat. Acum trebuie să mergeți cu toții la duș, apoi în bucătărie. Acolo vă voi hrăni. Toți beți un calmant și vă veți culca să vă odihniți. Nu, mi-e frică să dorm. Deodată voi rata ceva, a spus Elena. Oricum vei adormi. Doar în cel mai nepotrivit moment, ca să nu ratezi nimic, voi rămâne aici. Kira a ajutat pe toată lumea să se așeze, iar ea însăși s-a îndreptat spre bucătărie. După 2 ore, Igor a venit la ea. El a scos tăcut o cană și a început să caute cafea. Cred că ești Igor, tatăl al Ninei? Da, a răspuns el scurt. Cafeaua nu este aici. Poți să te așezi. Voi prepara. Mulțumesc. Mă descurc singur. Nu, nu te vei descurca. Igor s-a întors. Nu era obișnuit să-i se vorbească astfel. De ce? Am spus că mă voi descurca singur. Și eu am spus că trebuie să te așezi. Voi prepara eu. În această casă mă descurc mai bine. Lent, a spus Kira. L-a prins de umeri și l-a așezat pe canapea. Igor nu a înțeles de ce, dar a ascultat-o pe fată. Kira a preparat cafeaua, aromată, groasă și amară. Totul, așa cum îi plăcea lui. Mulțumesc. Îmi pare rău dacă ceva nu este în regulă. Într-o astfel de situație, nici măcar nu merită să-ți ceri scuze. Dar nu trebuie să fie atât de formal. Alina nu-mi este străină, așa că să ne adresăm la tu. El a dat din cap în tăcere. Sper că nu o acuză pe Elena. A continuat ea. Când o voi găsi pe Alina, atunci va fi o discuție. Acum nu este momentul. Totuși, nu trebuie să o învinuiești. De unde ai dedus că o acuz? Simt vină. Înțelege, în tine vorbește doar durerea. Dacă ai fi fost în locul ei, nu ai fi putut anticipa asta. Prostie. Acum nu mă interesează asta. Mă interesează doar fiica mea.
Înțeleg. Nici nu voi încerca să te consolez. Desigur, poate că este o întâmplare. Poate că este un maniac sau pur și simplu o persoană bolnavă. Atunci este o altă poveste. Dar ce-ar fi dacă am căutat dușmani printre cei apropiați? Poate că a fost răpită de o persoană care nu este complet străină. Numai această idee îmi vine în minte. Deoarece nu voi crede niciodată că Alina a fugit pur și simplu de acasă. Dacă ar fi fugit, cu siguranță ar fi venit la tine. Tu erai idolul ei. Nu, Alina nu ar fi plecat de acasă. Am discutat de 1000 de ori. Din păcate, trebuie să recunosc că Matvei s-a dovedit a fi un tată vitreg excelent. Sincer, uneori mă cuprindea chiar invidia. Cât de bun era el. Alina spunea întotdeauna că este fericită. Are 2 case, în care se simte la fel de bine. Da, este adevărat. Un apel lung și insistent la ușă i-a făcut pe tineri să tresară. Într-o secundă, Igor s-a aflat în hol. S-a deschis cu speranță ușa, dar pe prag stătea investigatorul cu asistentul. Trezește-i pe toți, a șoptit Igor către Chira. Intrați, acum toți vor veni. Când toți s-au adunat în bucătărie, investigatorul a continuat. Din păcate, căutările nu au adus rezultate până acum. Fata a ieșit de la școală cu colegii ei. S-a despărțit de ei, a întors colțul casei și exact în acel moment a dispărut. Am verificat toate mașinile care au trecut în acel moment. Din păcate, fără rezultate. Explicați-mi, cum este posibil ca o persoană să dispară fără urmă? Nu există camere în jur. Nu a fost surprinsă de vreun aparat de înregistrare video? Aproape a strigat Elena. Din acest unghi, camerele nu surprind. Și nu există parcare acolo. Este o curbă a drumului. Asta nu înseamnă că am încetat să căutăm. În acest moment, sunt interogați martorii. Acum trebuie să aveți răbdare. Ce răbdare? Pierdem timp, continua Elena. Spuneți, fiica dumneavoastră ar fi putut fi răpită cu scopul de a cere răscumpărare? A întrebat investigatorul. Vedeți și singuri. Avem un apartament obișnuit. Nicio lux în gospodărie. Cele mai standard funcții. Ce răscumpărare ar putea fi aici? Plângând, a spus Elena. Poate că răscumpărarea ar putea fi cerută de fostul dumneavoastră soț. Din câte știu, fiica înseamnă mult pentru el. Puțin probabil. Da, nu sunt o persoană săracă, dar acum afacerile mele nu merg prea bine. Nu este niciun secret. Oricine este la curent cu domeniul meu știe despre această situație. Cred că răpitorii s-ar fi informat în prealabil despre situația mea financiară. Practic, în afară de imobiliare, în acest moment nu am nimic. Atunci această versiune este exclusă. Dar, cu toate acestea, vă recomand cu insistență să acceptați fiecare apel. Investigatorul a tăcut. Apoi a continuat. Vă rog să vă amintiți dușmanii posibili. Trebuie să vă amintiți fiecare detaliu. Poate că nici nu bănuiești că ai supărat pe cineva, dar oamenii sunt diferiți. Poate că este o răzbunare a cuiva. În acest caz, putem suspecta practic pe oricine, a spus Matvei. Și trebuie să suspectăm practic pe oricine. Pentru că dacă totul ar fi fost evident, cazul ar fi fost închis de mult, a răspuns investigatorul. Vă rog să analizați din nou cercul apropiat de cunoștințe. Cel puțin din ultimele 6 luni. Dacă este ceva, amintiți-vă, sunați în orice moment. Voi fi de asemenea la curent. Investigatorul a plecat. Elena a căzut pe canapea, plângând și repetând același lucru. Nu o vor găsi. Nu o vor găsi pe fetița mea. Nu o vor găsi. Matvei s-a așezat lângă ea. Se străduia din răsputeri să-și liniștească soția. Chira a adus un pahar cu apă. Privindu-le pe Igor, pe fața lui se reflecta neputința. Stătea la ușă și cu groază observa această scenă. Chira s-a apropiat de el și l-a mângâiat pe umăr. Nu este sfârșitul. Chiar nu te gândi la asta, a spus ea. Telefonul lui a sunat. Igor s-a uitat la ecran și a plecat repede în cameră. După 1 minut, a început să ridice tonul. Ești complet nebun? Fiica mea a dispărut, iar pe tine te interesează când voi veni. Vezi tu? Câteva secunde. A tăcut, ascultând răspunsul, apoi a continuat. Da, îți imaginezi, Tatiana,
Fiica este mult mai importantă pentru mine. Așa că nu-mi pasă deloc ce vei face și ce crezi despre asta. Când a intrat în bucătărie, Elena era deja aproape revenită la simțiri. Nu vom sta pur și simplu și vom aștepta, spunea ea în disperare. Din păcate, suntem neputincioși. Rămâne doar să așteptăm, a spus Igor. Igor, spui că ai probleme financiare. Poate că nu te-ai plătit cu cineva, sau cineva consideră că a fost tratat nedrept. Poate a fost o ruptură de contract. Investigatorul are dreptate. Ar trebui să luăm în considerare practic toate versiunile, chiar și cele mai absurde, a întrebat Matvei. Crezi că nu am trecut prin asta în minte? Nu am avut probleme cu contractele. Pur și simplu s-au schimbat condițiile. Și nu pot încheia altele noi. Toate plățile au fost efectuate la timp și în totalitate. Compania a plătit chiar și despăgubiri. Deci, conform legii, nu eram obligați să facem asta. Nu există motive vizibile în afacerea mea. Dacă nu cumva este un om bolnav, a răspuns ea cu încredere. Bine, îmi cer scuze dinainte, dar poate că este vreo femeie? A continuat Matvei. Nu, nici asta nu se potrivește. În ultimul an am fost într-o relație, așa că fostele iubite au uitat deja de mine. Și ne-am despărțit în termeni foarte amiabili. Nu am avut relații de lungă durată, deci nu am construit planuri de viață pe termen lung. Dar ce zici de tine? Ai fost căsătorită înainte? Nu, cu greu. Dar se poate spune că a fost o căsătorie civilă. Deși asta nu este important, deoarece iubita mea a uitat de mult de toate. Este într-o relație fericită, iar recent mama ei a spus cu un zâmbet triumfător că este însărcinată. Așadar, se pare că este un impas. Dar ce ar fi dacă problema nu este la adulți? Poate că Alina a avut dușmani ascunși? Dar știi, este prea frumoasă, învață excelent. Este o viitoare stea. La școală, competiția este adesea copăleșitoare. Și dacă tinerii decid să se răzbune, cruelitatea este garantată. Nu se potrivește. La școală, sunt supravegheați cu strictețe. Învățătoarea ar fi observat asta. În plus, recent au avut o testare psihologică. După aceea, am mers la psihologul școlii. Mă interesa dacă Alina avea vreo traumă psihologică după divorț, dacă se simțea confortabil acasă. Psihologul a văzut rezultatele ei și a spus că totul este în regulă. După aceea, a avut o discuție personală cu ea. Apoi m-a sunat. A spus că fiica noastră este un exemplu de calm psihologic complet. Totul este bine acasă, la școală și în comunicare. Și în mediul școlar, de asemenea, se simțea evident confortabil. Și apoi aș fi observat orice schimbare. Minuni nu există. Undeva trebuie să se ascundă cauza, continua Kira. Și dacă este vreun psihopat sau un maniac. Elena a început din nou să plângă. În astfel de situații, oamenii sunt căutați ani de zile și chiar și atunci, un rezultat favorabil nu este garantat. E înfricoșător să te gândești ce s-ar putea întâmpla cu fetița noastră în acest caz. A sunat telefonul. Igor a răspuns și, după o scurtă conversație, a spus: trebuie să mergem la secție. A apărut o informație nouă. Familia s-a adunat repede și, cerându-i lui Kira să rămână acasă, s-au îndreptat spre mașină. Camerele au surprins o femeie, a spus investigatorul. Cu puțin timp înainte de apariția Alininei, ea se plimba în jurul acestei case, uitându-se și examinând curtea. Apoi a stat mult timp aproape de locul unde a dispărut fiica voastră. Mai târziu a plecat, dar aproape de momentul dispariției Alininei a fost surprinsă din nou de camere în apropierea școlii. În această casă, intrările ies pe ambele părți ale străzii. Femeia a intrat probabil din partea opusă. Presupunem că a studiat direcția camerelor, iar când a ieșit din intrare pe cealaltă parte a străzii, s-a mișcat pur și simplu de-a lungul zidului, astfel încât camera nu a surprins-o. Acest lucru este confirmat și de mărturiile martorilor. O locuitoare a acestei intrări se întorcea acasă și a văzut fata care, sprijinindu-se de zid, își ajusta tocul. Atunci nu ar trebui să aveți nicio problemă. Puteți urmări începutul călătoriei ei. Asta este problema. Se pare că ea este foarte bine informată despre cum funcționează camerele din oraș. Nu am reușit să stabilim de unde a venit.
Presupunem că s-a mișcat pe străzi fără camere. Aici, de asemenea, își ascunde fața cu abilitate. Desigur, am realizat un portret, dar s-a bazat pe descrierea martorului. Iar camera aproape că nu a surprins fața. A răspuns investigatorul și a întins portretul. Elena a simțit imediat că ceva nu este în regulă. Pe Igor părea că l-a paralizat. Se uita, fără să se dezlipească de imaginea întinsă. S-a apropiat de el și s-a uitat la fotografie. Elena nu a văzut nimic suspect. Igor, ceva nu este în regulă. O cunoști pe această femeie? A întrebat ea cu grijă. El s-a așezat încet pe scaun, a luat imaginea în mâini și a privit-o din nou cu atenție. Nu știu. Nu sunt foarte sigur. Există, desigur, unele asemănări, dar nu știu, nu sunt sigur. Cine este? Mai exact, pe cine îți amintește această imagine? A continuat Elena. Este mai bine să lucrăm chiar și la scenariile mai puțin probabile. Înțelegi, dacă ai o versiune, mai bine să o exprimi. Desigur, ne vom ocupa de căutarea acestei femei. Dar aceste căutări ar putea dura prea mult timp. Uneori, portretele sunt prea imprecise. Atunci căutările se întind pe ani. Mai ales în acest caz. Aici este un tip standard. Igor, nu tăcea. Pe cine îți amintește această femeie? Nu se dădea bătut Elena. Ea seamănă cu iubita mea, dar totuși nu sunt sigur. Asemănarea este prea îndepărtată, a răspuns el. Asta este deja un rezultat. Trebuie să lucrăm la această versiune. S-a întors repede la biroul său, a scos documentele și s-a pregătit să noteze. Așadar, numele, prenumele, patronimul iubitei tale? Ponomareva Tatiana Victorovna, a răspuns Igor. Vârsta? A întrebat investigatorul. 32 de ani. A răspuns Igor și, după o pauză, a adăugat câteva secunde mai târziu. Nu sunt sigur că este ea. Înțelegi, nu există niciun motiv pentru asta. Ea nici măcar nu o cunoștea pe Alina. Fata nu a văzut-o niciodată în viața ei. Și, în general, cum ar putea fi așa ceva? Ea este profesoară, lucrează cu copii. Nu, totuși, nu cred că ar putea face așa ceva. Scopul nu este deloc clar. Caracterul Tatianei este, de asemenea, prea calm pentru așa ceva. Și apoi, tocmai mi-a sunat. Tatiana m-a întrebat când voi veni. Mai exact, nici măcar nu așa. Ea pur și simplu a cerut să vin. Am comunicat prin video. Acum este acasă. Te înțeleg, a spus investigatorul. Este o situație comună. Ne este greu să credem că persoanele apropiate pot fi complet diferite de cum le percepem. Dar mai bine să ne înșelăm acum, iar apoi să ne cerem scuze. În altă situație, din cauza îndoielilor, am putea pierde momentele criminalului. În acel moment, Matvei s-a apropiat încet de birou. A luat portretul în mâini, l-a privit cu atenție și s-a așezat în fața lui Igor. Cred că este ea, a spus scurt. În ce sens, crezi? Nu cunoști persoana, dar deja o acuz? Din păcate, cunosc această persoană. Și nu mai puțin decât tine, a spus Matvei cu dezamăgire în voce. Ai fotografii recente ale iubitei tale? Am, a răspuns Igor. Arată-mi. Vreau să mă asigur, a spus Matvei. Elena nu a înțeles absolut nimic. Stătea doar lângă și observa situația. Igor a scos telefonul din buzunar și a început să deruleze fotografiile. Cu greu găsind cadrul dorit, l-a întins lui Matvei. Nu avem prea multe fotografii împreună, dar aici este măcar o fotografie mai mare. Matvei a privit mult timp fotografia. Tânărul era în stare de șoc. Apoi, adunându-se, a spus: aceasta este fosta mea soție, iubita civilă, Ponomareva Tatiana. Nu înțeleg deloc ce se întâmplă, dar în portretul realizat văd și eu trăsăturile ei. Deci, recunosc, la fel ca Igor, cred că Tatiana nu este capabilă de astfel de acțiuni. Nu văd motive vizibile pentru un astfel de comportament rău. Și, în plus, ea lucrează cu copii, îi iubește nebunește. Iar copilul întotdeauna îi răspundea cu multă afecțiune. Este o coincidență monstruoasă. Așteptați, poate că aceasta nu este o coincidență. Când ai văzut-o ultima dată pe soția ta? A întrebat el pe Igor. În ziua dispariției,
dimineața înainte de muncă. Apoi am plecat, iar după aceea nu m-am mai întors acasă. Astăzi ne-am sunat pentru prima dată. Așadar, să presupunem că aceasta este într-adevăr ea. Ai vreo idee unde ar putea ascunde fata? Nu, nu am nicio idee. Nu are nicio proprietate, doar apartamentul mamei, a răspuns Igor, uitându-se la Matvei. Nici eu nu știu nimic, a spus ea. Bine, atunci, mă tem că va trebui să ne pregătim pentru o reținere. La interogatoriu vom încerca să obținem informații. Nu, asta ar putea dăuna Alininei. Dacă are complici. Dacă au vreo înțelegere, iar în cazul în care se întâmplă ceva, Alininei ar putea fi făcut rău. Permite-mi să mă întorc acasă. Voi încerca să vorbesc cu ea. Poate că voi reuși să aflu detalii. Igor a fost pregătit cu grijă pentru întoarcerea acasă. În hainele și telefonul său au fost instalate dispozitive de ascultare. Sarcina lui era să nu se deconspire și să extragă telefonul fără să fie observat. Poate să o supraveghem? A întrebat Matvei. Desigur. Am dat imediat această comandă, a răspuns investigatorul. Dar Tatiana este acasă și, din câte se pare, nu are de gând să plece. Tinerii au ajuns la casa Elenei, unde Igor a trecut în mașina lui și s-a îndreptat spre casa lui. A deschis ușa cu cheia lui. Tatiana cobora repede pe scări. Era evident că l-aștepta. Salut! Fata s-a apropiat de Igor și s-a lipit de el. Ce faci, Igor? Ai vreo veste? Nu, din păcate, este tăcere, ca în tank. Ce poate face poliția noastră? Mi se pare că nici măcar nu se străduiesc să-și găsească fiica. Nu, cu siguranță nu este așa. Pur și simplu, pentru a rezolva situația, este nevoie de mai mult timp. Dar acest timp nu există. Viața copilului este în joc, a spus Igor, observând-o cu atenție pe fată. Totul va fi bine. Vei lua masa? Da, căci Elena ne-a hrănit doar cu micul dejun. Ochii Tatianei străluceau de furie. Știi, totuși nu suntem străini. Nu pot două persoane să trăiască împreună atât de mulți ani și să se despartă complet străine. Tatiana tăcea. Tăia salata. Igor auzea respirația ei nervoasă. Dar ai spus că ea ți-a distrus căsnicea. Ce motiv ai să o iubești? În afară de fiica ei, nu ți-a dat nimic? Fata încerca să se controleze. Dar Igor a văzut și a simțit furia ei. Da, totul este corect. Probabil că în mine vorbeau resentimentele. Astăzi m-am uitat la Elena cu totul cu alți soți. Mi s-a părut chiar că regret despărțirea noastră. Dar nu mai este nimic de făcut. Acum are un alt soț, iar eu am pe tine. Vorbești despre asta cu regret. Deci, pentru tine nu însemn nimic? Nu. De ce? Între noi nu s-a schimbat nimic. Vom continua să trăim împreună, mai ales că ești însărcinată. A spus Igor fără griș. Vrei să spui că pe ea o iubești în continuare, iar cu mine, din întâmplare? În ciuda faptului că ochii fetei s-au umplut de lacrimi, de la ea emana furie. Eu nu am spus așa ceva. Am spus doar că Elena nu poate fi dușmana mea. Ea este o persoană apropiată, mama copilului meu și, în cele din urmă, nu mi-a făcut nimic rău. Igor o observa atent pe Tatiana. Tatiana, nu trebuie să te îngrijorezi. Între noi nu se va schimba nimic. Totul, sala ta este deja pe aragaz. Îți vei pune singură. Ce s-a întâmplat? Tu planificai să mă hrănești cu cina. Ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, a întrebat el. Trebuie să mă duc la duș. Am uitat complet. În 2 ore am o întâlnire. Este pentru muncă. Nu pot amâna. Îmi pare rău. A spus fata cu răutate, aruncând prosopul și plecând în baie. Igor s-a uitat la canapeaua lăsată pe masă. Colegii așteptau deja la ușă. Au conectat rapid echipamentul și, după 3 minute, i-au returnat telefonul lui Igor. Trebuie să te conducem, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Suntem siguri că ea va merge la locul crimei. Doar conduceți-o, ieșiți după ea, dar aveți grijă, trebuie să acționați astfel încât să nu observe nimic. Igor a dat din cap scurt și s-a întors înapoi în casă. A pus telefonul la loc și a trecut în cameră. Când Tatiana a ieșit din duș, bărbatul a făcut pe mortul. Ea s-a apropiat de el, l-a acoperit cu o pătură și a șoptit.
Îi urăsc pe toți. Igor a ascultat cum fata se pregătește, se îmbracă. Apoi a auzit zgomotul ușii de la intrare. Telefonul lui a sunat. Era Matvei. Ea se uită pe feronieră, până nu iese. A pornit mașina. Va pleca în curând. Te vom aștepta la poartă. După 2 minute, Igor stătea în mașină cu Matvei. Pe bancheta din spate era Elena. În telefon era o corespondență cu un anumit Daniel. Nu am idee cine este. Dar toate indicațiile Tatianei le respectă fără intare. Anume, el o supraveghează pe Alina. Până la ultimul moment nu am crezut că este adevărat. Doar astăzi, uitându-mă în ochii ei, am simțit că ceva nu este în regulă, a spus Igor. Dacă să fiu sincer, în ciuda faptului că am văzut această corespondență cu ochii mei, eu însumi nu pot crede în asta, a răspuns Matvei. Daniel. Ceva familiar. Desigur. Daniel. Este verișorul ei. O persoană complet pierdută. Mă tem că ar putea reprezenta un pericol. Tatiana a spus că este aproape de inadecvare. Știi, Tatiana ta este înruchiparea inadecvării. A răpit fiica noastră. Dar nu îți poți imagina, continuă să se răzbune pe fetiță. Chiar și acest Daniel inadecvat în corespondență îi cere să-i permită să-i dea Elenei un pahar cu apă. Dar nu. Elenei îi dă de 2 ori pe zi câte 300 de grame de mâncare și 2 pahare de apă pe zi. Igor s-a uitat confuz la Matvei. Acesta a dat din cap afirmativ. Este adevărat. Locația arată că sunt în sat, la 60 de kilometri de oraș. În sat aproape nimeni nu locuiește, aproape toate casele sunt abandonate. De aceea ne-au avertizat să nu intrăm în sat. Orice mașină va fi un motiv de suspiciune. Tinerii au ajuns la destinație. Poliția era deja la fața locului. Am făcut verificări. Daniel, ruda Tatianei, este înregistrat la dispensarul de psihiatrie. De asemenea, are un diagnostic confirmat de schizofrenie. O persoană extrem de inadecvată, consumă substanțe interzise. Bucuria de a-și găsi fiica s-a transformat în frică și în senzația că situația ar putea scăpa de sub control. Tatiana a intrat recent în casă. Va trebui să ne pregătim pentru asalt. A continuat investigatorul. Dă-n timp. Acești oameni sunt inadecvați. Nu trebuie să riscăm pentru Alina. Din păcate, eu decid aici. În astfel de situații lucrează serviciile speciale. Eu doar asist la arestare. Puteți încerca să vorbiți cu șeful poliției criminale. Uite, el stă acolo. Dar speranțe sunt puține. Nici el nu decide aici. Igor a alergat spre mașina poliției criminale. Investigatorul mergea după el. El a schițat pe scurt situația angajatului și a arătat cu un semn lui Igor să se apropie. Înțelegi riscurile pe care vrei să ți le asumi? Cred că ar trebui să te calmezi. Vor lucra profesioniști. Aceasta nu este prima noastră operațiune. Eu înțeleg totul. O cunosc bine pe această femeie și tot ce face pentru mine. Voi încerca doar să intru. Voi încerca să încep o conversație. Eu sunt complet sub supraveghere. Vei controla situația și, când consider necesar, vei începe asaltul. Dar poți fi rănit, a spus el, uitându-se în ochii lui Igor, a înțeles că cuvintele sale sunt nepotrivite. Așteptați aici. Igor era nervos. Se uita tot timpul la casa cu feroniera aprinsă. Apoi s-a uitat la Matvei. Tânărul se uita fix la el. Hai, a șoptit el. Igor s-a întors și a alergat cu toate puterile spre casa semidărâmată. Angajații grupului de asalt au vrut să alerge după el, dar a sunat comanda. Stop! Toți rămâneți pe loc. Igor a încetinit doar când s-a apropiat de casă. S-a apropiat încet de fereastră și, aplecându-se, a încercat să se uite înăuntru. În cameră era gol. Când a început să se miște mai departe, dintr-o fereastră deschisă se auzea un sunet. Nu am avut un astfel de acord. Ai spus că trebuie să o susținem pe fetiță timp de 5 zile, iar apoi o vom elibera. Ai spus că este necesar pentru educația părinților ei. Igor a auzit o voce masculină. I-a spus că planurile s-au schimbat. Nu avem de ales. Părinții au depus plângere la poliție. Crezi că voi lua vina asupra mea? Nu, tu vei răspunde pentru tot, a spus Tatiana. Hai să o eliberăm.
să se descurce singură prin pădure. Ea nu te-a văzut, iar eu, ce poți să-mi faci? Eu sunt bolnav mental. O ruga Daniel. Exclus. Fata nu trebuie să se întoarcă acasă. Ea nu trebuie să se întoarcă niciodată. Acum mă ocup eu de ea, iar apoi mă voi ocupa de mama ei, a spus Tatiana cu răutate. Eu nu particip la asta. Ai înnebunit complet. Ești obsedată de răzbunare. Lasă-i pe toți în pace. Știi câte lucruri bune sunt în această fetiță. Tatiana, îmi amintesc că erai la fel de bună în copilărie. Eram și din cauza asta toți mă supărau. Atunci mi-am promis că nu mă voi lăsa umilită. Igor s-a strecurat mai departe. Trebuia să înțeleagă unde o țin pe Alina. Ocolind casa, a realizat că fiica lui nu era nicăieri. Cel mai probabil, Alina era ținută în subsol. Igor s-a apropiat de ușa de intrare. A respirat adânc și a tras de mânere. Bună, a spus ea. Totuși m-ai urmărit. Am bănuit. Număram respirația ta. Simțeam că nu dormi. Desigur, trebuia să-mi dau seama că nu poți dormi până când ceva nu este în regulă cu fiica ta. Tatiana, hai să vorbim calm. Situația se poate rezolva încă. Nu face prostii, a spus Igor și s-a așezat cu ea la masă. Daniel, confuz, s-a așezat lângă ea. A cine este acesta? Este tatăl fetiței? Ai spus că are doar mamă, a spus Daniel cu indignare. De ce îți trebuie toate acestea? Îți distrugi viața. În ce moment ai acumulat atâta ură? Ce trebuie să fii ca să te răzbuni pe un copil? De ce nu pe mine? De ce pe Alina? Tatiana se uita în gol. În ochii ei nu erau emoții. Nici furie, nici ură, nici măcar regret. De ce nu? Era foarte convenabil. Prețioasa ta Alina, lumina din fereastră, cea mai bună fetiță din lume. Exact cu ajutorul fetiței am putut să mă răzbun pe toți. Îi urăsc pe toți, pe fiecare dintre voi. Acum te urăsc și pe tine, a spus Tatiana sec. Nu înțeleg. Ai vrut să te răzbuni pe mine. Dar pentru ce? A întrebat Igor, de unde ai dedus asta? Ce crezi despre tine? Crezi că ești idealul visurilor? Nu, te-am folosit doar. Nu, bine, la un moment dat am crezut că voi rămâne cu tine, dar apoi a apărut Alina. Tu m-ai alungat din casă în weekenduri ca să petrec timp liniștit cu fiica ta. Eu sunt doar o fetiță pe care o poți da afară. Mă poți alunga periodic din viața ta pentru o fetiță. Ea a clătinat capul cu nedumerire. Dar noi am discutat asta dinainte. Știai că nu o voi prezenta pe femeie fiicei mele până nu mă voi căsători cu cineva? A răspuns el. Asta e problema. Nu m-ai invitat niciodată să mă căsătoresc cu tine. Chiar și când am spus că sunt însărcinată. Îți amintești reacția ta? Ai dat doar din cap și ai spus că este grozav. Vom naște. Igor a tăcut. A ascultat-o pe Tatiana în tăcere și, în adâncul sufletului, îi era foarte milă de ea. O femeie mi-a distrus întreaga viață. Da, ai înnebunit. Alina este un copil. Nu putea distruge viața cuiva. Ea nu a făcut nimic rău în viața ei. Ești o mamă viitoare. Cum ai putut să faci asta? Chiar acum în tine se naște o viață. Imaginează-ți ce monstru vei crește. Nici nu te gândi. Nu vei avea niciun copil. Nu există nicio sarcină. Am vrut doar să văd reacția ta. Știi, nu m-am înșelat. Și anume asta m-a împins la acțiune. Iar femeia din cauza căreia întreaga mea viață a mers pe calea greșită nu este Alina. Tatiana s-a uitat atent în ochii lui Igor. În viața mea am iubit doar o singură dată. Asta nu se întâmplă în anii de studenție, nu mai departe în tinerețe. Tinerii nu m-au atras. Nu. Desigur, am fliratat, am ieșit la întâlniri, am încercat cu adevărat să-mi găsesc partenerul, dar totul a fost în zadar. Dar m-am îndrăgostit de Matvei din prima clipă. Mi-a fost suficient un singur privire. Am înțeles imediat că el este bărbatul meu. Nu l-am uitat niciodată. Matvei mi-a răspuns cu aceeași monedă. Da, îți dai seama. Cineva m-a putut iubi. Chiar am început să locuim împreună după un timp. Ne-am făcut planuri. Am fost fericită. Nu am mai fost niciodată atât de fericită. În fiecare zi, în fiecare minut, mă bucuram de rolul meu.
Mi s-a părut că în lume nu există o persoană mai fericită decât mine. Totul mergea spre căsătorie. M-a prezentat părinților. Sunt sigură că mai era puțin și aveam să devin soția lui. Totul s-a schimbat într-o seară de iarnă. Atunci am deschis ușa în fața lui Matvei, iar pe prag stătea o persoană complet străină. Ochii lui erau plini de indiferență. În acea seară l-am pierdut. Așa că Elena ta a luat într-o secundă toată viața mea, pentru că Matvei este viața mea, iar tot ce fac acum este dedicat doar unei singure femei și, după cum înțelegi, deloc Alinei. Vreau ca ea să sufere la fel de mult cum am suferit eu, pentru că fiica este viața ei. Ea mi-a luat pe Matvei, iar eu voi lua de la voi pe Alina. Igor a simțit că ceva nu este în regulă. În ochii Tatianei au apărut niște scântei sinistre. Încerca să anticipeze ce plănuiește fata. Tatiana, orice ai plănuit acum, nu face asta. Înțelege, ai toată viața înainte. Durerea va trece, se va liniști. Elena nu este vinovată în această situație. Ea nici măcar nu știa despre existența ta. Nu are de ce să se răzbune. Ai încă o șansă să repari totul. Cu siguranță o vei întâlni pe bărbatul tău. Pur și simplu, unele lucruri necesită mai mult timp. Și dacă acum distrugi sufletul unui copil, vei putea trăi cu asta? Igor simțea că ceva nu este în regulă. Încerca să o liniștească. Cu ochii căuta intrarea în subsol. Iar când ea mi-a distrus sufletul, a putut să trăiască liniștită, să respire, să se bucure. Da, a putut. Ei erau atât de fericiți. Nici nu îmi imaginam că este posibil. Privindu-i, am realizat că Matvei nu m-a iubit niciodată. Asta a fost cel mai teribil. Arată-mi fiica mea. Vreau să o văd. Tatiana, nu suntem străini. Doar îndeplinește-mi rugămintea. Desigur, mi-ar plăcea să o eliberez. Atunci toți avem o șansă la o viață fericită. Dar dacă nu, atunci dă-mi măcar să o văd. Igor o privea cu atenție. Hai, să-ți fie și mai rău, ca și mie astăzi, când vorbeai despre Lina, când citeam printre rânduri că o iubești în continuare. Să-ți fie la fel de greu. S-a ridicat de la masă. Igor a mers după ea. Au trecut în cameră, unde nu era lumină, iar Tatiana a arătat cu un gest spre podea. Nu poți cobor. Doar privește. Și mai trebuie să știi. O vezi pe fiica ta pentru ultima dată. Igor s-a plecat și a deschis încet ușa subsolului. Alina stătea în colț. Mâinile ei erau legate. Fetița era neîngrijită. A început să plângă tare când l-a văzut pe tatăl ei. Alina nu putea vorbi. Avea un dop în gură. Fetița mea, uită-te la mine. Nu te teme. Totul va fi bine, a spus Igor, abia stăpânindu-și lacrimile. Tatiana a trecut pe partea cealaltă și a închis ușa subsolului cu piciorul. Ești mulțumit? Ai reținut ultima privire a fetiței? A întrebat ea triumfătoare. Știi, când ne-am întâlnit, m-a surprins inteligența ta. Erai o fată atipică. Erai incredibil de frumoasă. Știi de ce? Pentru că în ochii tăi era bunătate. În acel moment, cu greu mă înșelam, pentru că ai aflat mult mai târziu că eu sunt fostul soț al Elenei. Îmi dau seama cam în ce moment s-a întâmplat asta, nu? După aceea te-ai schimbat. Ai devenit pragmatică, prea artificială. În vorbele tale a apărut o dulceață. Atunci mi-am pierdut îndrăgostirea. Dar la prima întâlnire erai autentică. Erai mai bună, aproape mai cucerit. Îmi pare foarte rău că ai distrus acea natură. Acelei fete bune, nobile și infinit inteligente nu putea să-i fie o viață proastă. Te-ai rătăcit. Te voi ajuta să ieși. Vom găsi acea Tatiana. Tatiana se uita la el și plângea. Prima dată în viața ei, cineva i-a spus că aproape s-a îndrăgostit de ea. Matvei nu a mințit-o. Niciodată în viața lui nu a pronunțat aceste 3 cuvinte sacre. Dragostea lui Tatiana și-a imaginat-o singură. Iar aceasta era doar o credință. Fata a zâmbit amar și a clătinat din cap. Nu, îmi pare rău, a spus ea. Igor a ținut minte pentru totdeauna zâmbetul ei. Nu a mai văzut niciodată atâta durere simultan. Nu face asta. Tatiana, oprește-te. Fata a răsturnat canistra cu piciorul și a aprins bricheta. Nu era în planurile mele. Îmi imaginam totul diferit. Dar, știi,
Așa este bine și. Te voi lua și pe tine. Poate mă vei iubi acolo? Fata a arătat spre cer. Într-o altă viață. Niciodată. Asta nu se va întâmpla niciodată. Vei arde în iad. Fata s-a uitat la el cu uimire. Într-o fracțiune de secundă, Igor, profitând de confuzia ei, s-a apropiat de Tatiana. A acoperit flacăra cu palma și a aruncat fata pe podea. De undeva din spate se auzea un zgomot. Lucrăm. Grupul de asalt. Înainte. Poliția a pătruns în casă. Toți au fost doborâți la podea. La Igor s-a apropiat imediat șeful poliției criminale. I-a întins mâna. Cu tine va fi o discuție separată. Chiar nu te aștepta să scadă așa ușor. Acum du-te la fiica ta. Alina a fost scoasă din subsol. Fetița era plină de lacrimi. Abia se ținea pe picioare. Igor a ridicat-o în brațe. Totul, micuță, nu plânge. Totul este în urmă. Sunt aici. Acum mama va veni. Tati, știam că vei veni. A șoptit fetița. Numai în acel moment Igor a realizat pe deplin cât de mult se temea să o piardă. În cameră a intrat Elena strigând. Igor a pus fiica pe podea și, zâmbind, s-a uitat la Matvei. Bărbatul zâmbea înapoi. Nici o secundă nu am avut îndoieli. Elena a intrat în isterie când a alergat spre casă, iar eu, dimpotrivă, în acel moment am înțeles că totul va fi bine, a spus Matvei și a întins mâna. Igor a dat din cap, întinzându-și mâna înapoi, apoi l-a tras pe Matvei spre el și l-a îmbrățișat strâns, bătându-le pe umăr. Medicii au examinat-o pe Alina. În afară de deshidratare și câteva zgârieturi, nu s-au constatat alte abateri. Igor a fost obligat să completeze o mulțime de declarații. Să explice acțiunile sale legate de neascultarea față de autorități. A completat cu ascultare documentele dictate de avocat. La final, investigatorul a spus: miercuri te aștept la interogatoriu. La 6 seara. Bine, desigur, voi fi. Deși am scris atât de multe documente încât nu îmi imaginez cum aș putea adăuga ceva. Investigatorul s-a întors și a mers spre mașină. Dar pe drum s-a întors, s-a apropiat de Igor și a spus: aproape că am uitat. După asta, i-a întins mâna lui Igor, acesta a zâmbit și i-a strâns mâna înapoi. Ești nebun! A alergat spre el Elena și l-a lovit cu toată puterea în umăr. Dar dacă ceva ar fi mers prost? Da, liniștește-te, totul este bine. Alina s-a aruncat brusc în brațele lui, l-a îmbrățișat și a șoptit: mulțumesc! Matvei s-a apropiat zâmbind și i-a îmbrățișat deasupra. Au examinat-o pe Alina, au spus că pot merge acasă. Igor, cred că astăzi ar fi mai bine să mergi la noi, a spus tânărul. În mașină, Alina a cerut ca părinții să stea de ambele părți de ea. Fetița totuși simțea frică. Pe drum, Elena a sunat-o pe Chira și a avertizat-o că nu se întoarce. Fata i-a întâmpinat cu o cină delicioasă. Văzând-o pe Alina, nu a putut să-și stăpânească lacrimile. Cred că voi pleca. Trebuie să vă odihniți, să comunicați. În general, să aveți o seară liniștită în familie. Cina este pe aragaz. Poate rămâneți? A spus Igor, surprinzându-se pe sine. Cred că am trecut la tui, a răspuns ea zâmbind. Chira, rămâi cu adevărat. Vom lua cina, iar apoi vei pleca, a spus Elena. După cină, Alina și mama ei au mers în cameră. Mă duc să o ajut pe Elena. Voi stați aici, mă întorc imediat, a spus Matvei. A fost înfricoșător? Spune-mi sincer, a spus Chira. Desigur, a fost, a răspuns Igor. Știi, îmi pare rău pentru ea. Este o persoană profund nefericită. Cu siguranță nu a avut o copilărie normală. Dar, știi, cum se spune, totul își are rădăcinile în copilărie. Desigur, a comis fapte monstruoase, o întreagă serie. A făcut să sufere oameni nevinovați. Nu există nicio justificare pentru asta. Dar îți imaginezi, voia atât de puțin. Nu avea nevoie de bogății, nu avea nevoie de succes, carieră, recunoaștere publică. Voia ca o singură persoană din lume să o iubească. A observat această fericire din exterior și doar voia să simtă acest sentiment. În această goană a pierdut umanitatea, a devenit obsedată, a șters granița dintre permis și interzis.
Cel mai probabil, viața ei s-a terminat. Nu va avea o viață de succes, iar această fetiță mică nu a fost iubită de nimeni. M-am gândit la asta, uitându-mă la ea și văzând un copil mic care face o greșeală fatală. Crezi că nu mi-a fost milă de ea? Chiar o știam dintr-o altă parte. Da, a fost o perioadă scurtă de timp, dar era diferită. Atunci era autentică. Trebuie să recunosc, atunci era o persoană bună. Poate că, dacă aș fi fost mai atent, dacă aș fi putut să-i ofer măcar o mică parte din căldura de care avea atât de multă nevoie, situația s-ar fi desfășurat diferit. Simt că am o vină, a spus Igor cu regret. Nu, tu nu ești vinovat. A fost alegerea ei. Fiecare om își alege singur calea. Ea a ales partea răului. Kira a acoperit palmele lui Igor cu mâna ei. Așa că nu te îngrijora. Nu ai putut anticipa asta. Și nici nu ai putut influența asta. Igor a simțit cum o undă de căldură a trecut prin corpul său la atingerea fetei. A fost un sentiment ciudat. Neașteptat pentru el. Dar nu voia să se opună. Hai să fac cafea. Mi s-a părut că-ți place, a spus Kira, dar eu cred că îmi place tot ce faci. Cafea, prânz, cină, râs, os fără fund și sprijin. Dintr-un motiv oarecare, am senzația că această listă va continua să se completeze. Chiar fără să știe ce să facă cu asta, el o privea pe Kira cu întrebări în ochi. Fata a râs sincer în răspuns. Deci, vrei cafea? A întrebat ea. Nu știu de ce acest obraznic trebuie convins, dar personal eu voi bea cafea. A auzit el vocea lui Matvei. Iar eu, cred că nu voi refuza ceaiul. Totuși, plăcinta ta a ieșit excelent. Hai să mergem, te voi ajuta, căci deja, probabil, te-ai săturat să ai grijă de mine, a spus Elena, iar fetele au plecat în bucătărie. De mult timp sunteți prieteni? A întrebat Igor pe Matvei. Aproximativ 2 ani. Dar prietenia lor, ce puternică, ca o prietenie bărbătească, știi. În general, îmi place Kira, este o persoană minunată. Așa, așteaptă. De ce întregi? Prietene, mi s-a părut. Ești serios? Te-ai îndrăgostit de cea mai bună prietenă a fostei tale soții? O combinație interesantă, a spus Matvei râzând. Nu am inventat nimic. Am întrebat doar. Și atât. A răspuns Igor rușinat. În cameră a căzut o tăcere stânjenitoare. Cum este Alina? A adormit? Mi se pare că nu a apucat să cadă pe pernă și deja dormea. În aceste 2 zile a slăbit atât de mult. Dar nu-ți face griji. Alina se va recupera repede. Desigur, aici este nevoie de timp. Ar fi necesar să ne ocupăm și de partea psihologică. Cu așa ceva nu poate face față oricine, chiar și un adult. Alina este puternică. O vom ajuta. În plus, este necesar să implicăm specialiștii necesari. Sunt de acord, a spus Matvei. Tinerii au tăcut din nou. Matvei stătea cu un zâmbet sarcastic. Se bucura de această pauză stânjenitoare. Hai, întreabă deja ce ai vrut. Cafeaua va fi adusă în curând. Ei bine, Kira, este căsătorită? Matvei a râs în hohote. Îți voi spune așa, Kira este singură, nu are copii. Fata este foarte directă, extrem de dreaptă și, de asemenea, incredibil de loială. O astfel de persoană nu te va trăda niciodată. Dar băieții nu o lasă să se apropie, spune că toți sunt la fel. Nu vrea să fie dezamăgită. Dacă te pregătești să o cucerești, va trebui să te străduiești, îți spun din start. Dar vreau să adaug că ceva nu este în regulă cu Kira, se comportă nenatural, parcă este rușine. Nu am văzut-o niciodată așa. Așa că, cred că ai șanse bune. Igor a zâmbit și a făcut cu ochiul lui Matvei. Ar fi super. Hai, acționează. Sunt sigur că sunteți o pereche excelentă. El i-a făcut cu ochiul înapoi lui Igor, seara a trecut fără formalități. Toți erau plini de fericire. Fiecare dintre cei prezenți a privit lucrurile obișnuite dintr-o altă perspectivă. Acum fiecare apreciau unul pe altul. Bine, cred că mă duc acasă. Odihniți-vă. Toți aveți nevoie de recuperare și de un somn sănătos și liniștit, a spus Kira. Și eu trebuie să plec. Am impresia că m-am mutat la voi, a spus Igor. Dar tu unde?
Elena s-a uitat la Igor, dar Matvei a tras-o deoparte. Bine, a continuat Elena, care nu înțelegea nimic. Te vei duce mâine la Alina? Mai bine nu o scoateți nicăieri. Are nevoie de liniște totală. Așa au spus medicii. Așa că, în primele zile, vă veți întâlni la noi. Da, desigur. La 11 voi veni. Dar dacă este ceva, sunați imediat. Tinerii au condus oaspeții. Matvei i-a făcut din nou cu ochiul lui Igor cu un zâmbet. Hai, mult noroc! Până mâine! Chira s-a întors spre Igor când au ieșit afară. Tânărul căuta o modalitate de a se opri. A fost plăcut să te cunosc, a spus Chira zâmbind. La fel. Și tu locuiești departe. Te conduc. Au ajuns la blocul lui Chira. Nu, în blocul vecin. Apartamentul este situat exact ca al Elenei. A râs ea. Chiar și etajul coincide. Avem balcoane vecine. Așa ne-am cunoscut. Tot. Am ajuns. Pa. Sper să ne vedem. Chira s-a uitat la el și a dat din cap. În ochii ei era bâlândețe. Igor s-a întors și a mers spre mașină. A trecut pe lângă un magazin de flori când picioarele lui au frânat brusc. Tânărul a cumpărat un buchet, s-a întors și a mers în direcția opusă. Ca un băiețel, stătea la intrare și aștepta să se deschidă ușa. În cele din urmă, cineva a ieșit. Igor a vrut să se strecoare înăuntru, dar un bărbat în vârstă l-a prins de mână. Unde te duci? Din nou vrei să ne umpli cutiile poștale cu tot felul de lucruri? Ce spui? Nu, desigur. Voi merge la o fată. A arătat bărbatului buchetul de flori. Nu vreau să sun la interfon. Să fie o surpriză. Ei bine, ei au nevoie de surprizele tale. Spune-mi. Probabil ai greșit, iar ea nu-ți deschide ușa. Florile nu-ți vor ierta vina. Cuvintele și faptele sunt mult mai importante. Nu știu dacă îi trebuie această surpriză. Așa că am vrut să verific. Și despre cuvinte și fapte, voi ține minte cu siguranță. Du-te și încearcă, a spus bărbatul și a deschis ușa de intrare. Igor nu a așteptat liftul și într-o secundă a urcat la etajul dorit. După o secundă de intrare, Igor a apăsat pe sonerie. Tânărul simțea că este serios și, așa cum spera, pentru totdeauna. După un timp, a auzit cum se întoarce cheia în broască. Chira a deschis ușa. Pe fața ei s-a reflectat uimirea. Apoi a zâmbit și s-a dat la o parte, invitându-le pe Igor să intre. I-a înmânat buchetul de flori și a întrebat. Poți să-mi faci mereu cafea?